Noi doi să vedem cine are mai multe puncte la mișcări. Factastice. Da, hai să vedem. Hai. Mai întâi prima rundă. Hai să ne arate Edi mai întâi. Hai, Edi. Frumos. Hai să văd. Hai să vedeți cum fac eu. Hai să vă arăt cum fac eu ca Ronaldo. Care a făcut mai bine? Hai să vedem în comentarii. Deci am calculat și 1-0. Eu am 1. Hai să vedem a doua schemă. De la Edi. Hai să vedem cum face Edi. Ce? Ce schemă vrei? Ce schemă vrei? Ce e asta, mă? Fac catalos. Une. Da. Hai să oprim. Acum eu. Așa. Și hai să vedem a doua schemă. Lui Edi, hai, Edi. Schimbi-o. Ce face Edi acolo sus? Edi, stai. Să te filmezi. Bă, ce faci, mă, acolo sus? Sal de pe acoperiș. Da, ia uitați cât e mare. Da, e foarte mare. Nu. Stai, de aici până aici. Uite, de aici până aici. Hai să vedem. Mamă. Bă, mi-e frică să sar. Bă, da, e foarte mare, da. Uite de acolo până aici. N-ai cum. Una, Hai, mama, repede. 1, 2, 3 și împem toate oase. Hai. 2. Bă, ești bine? Și duce la... Acum eu cum fac? Edi, ține-l și îl întorci așa. Așa? Ce bine, mă, nu, așa. Hai, păi nu mă văd. Nu mă văd. Așa? Nu! Așa? Da, dar vină spre mine. Cum facem? Bă, ce faci, mă, acolo, ce sus? Să nu zici că sari. Și-o scos ligiuză. Și Edi și ăla. Stă mai multe mâini, mai întâi eu. Stai că să termină filmarea. Stai un pic, stați. Oprește filmarea. Nu e bine. Acum trebuie să oprim puțin filmarea pentru că s-a întâmplat ceva rău. Și David trebuie la spital. Bine, hai să vă arăt și eu înainte. Bine, hai.